Salutare, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou episod de Granny Chapter 2. Acum o să jucăm pe practice, o să vă arătăm cum bubuim elicopterul și cum scăpăm cu barca. Fiindcă asta facem noi aici pe canalul Alexandru Gheorghe sau Gheorghe Alexandru. Da, eu. Nu s-au de tot ce vorbește el? Deci nu știu. Merge bine că poți să faci o livrare. Nu cred frumușele. Se pare că erai la culcare. Da, fiul lui Grana. Nu ești că joci fără ei. Că nu mai pot de frică acum. După ce am văzut fața și baful. Stai mă, că stai și pe tot. E bine dacă poți. Deci, dragii mei, scăpăm cu barca astăzi. Ne ducem să o vedeți. E cam veche și mândară, dar nu contează. See you soon. Oare ce înseamnă? Nu știu dacă găsi o parte pentru bunic. Păi poate o fi. Păi de este. Trebuie să faci din nou alea. Da. Deja ai găsit pentru elicopter. Da. Deci v-am spus, dragii mei, scăpăm cu elicopter. Nu chiar scăpăm, încercăm să bubuim elicopterul și după aia ne ducem jos, luăm barca și scăpăm cu barca. Prietenul nostru, Marius, este foarte entuziasmat. Întrebați-l. Sunt foarte. Da. Ascultăm și noi o muzică. Îți faci de cap. Băi, dacă nu fie acasă, decât copil de aceea, nu cura de mic. Budkey. De la ce vine Budkey? De la Budă? Nu. Eu credeam că da. În episodul ăsta o să ne ducem, poate să-i dăm și de mâncare la căcatul ăla mic. Sau în episodul următor o să ne ducem să-i dăm de mâncare la
pizdicul ăla. Știi la ce mă refer, Marius? Da, știu. Ce mai zice, mă? Ia zi. Să nu uitați să dați un like. Și un share și un subscribe. Așa. Dacă mai vreți să vedeți episoade cu mine și cu Marius când încercăm să evadăm. Dar data viitoare evadăm cu Granny. Ce distracție e pe noi. Și să nu uitați să rupeți, să vă împrieteniți butonașul de like. Să rupeți abonamentul, tot. Faceți praf. Praf, stricați, omorâți. Botchi. Cheia de la barcă. Mergem liniștit. Ce casă urâtă are aia băbușca asta. Gazolina. O lași. Granny, da. Și weapon key. Aia o să ne trebuiască weapon key, dar nu acum. Mai târziu puțin. Sau poate și acum. Nu vreau jurnalul de la elicopter, că v-am spus că încercăm să bubuim elicopter. Nu să evadă. Da. Meda a security. Găsești o parte și mai ai două. Da. Arată ca un zombie mușneau. Păi chiar așa și e. Uitați-vă băbușca, ce sexy e. Mergem să luăm ăla? Ce să luăm? Știi tu ce? Mhm. Nu vreau jurnalul. Gata, dragii mei, am ajuns la pușcă. Acum să vedem dacă se pune cu noi baba. Domnișorul de copii. Mai copii, te învățăm. Te învățam măta să distrezi oamenii. Să nu te învățăm măta să
E cumință să stai în locul de să te împușcă? Sau vrei că ține bătaie? Așa. Parcă ar fi un pușcărie pe aici. Și mă duc. O particică din bunic. Da, mai ai una de asta. Da. Nu mi-am niciuna de găsit. Putem să ne ducem în sus să-l facem, dar nu acum, că vreau să găsesc calea ce-mi propusei. Intră în țară. Fii cuțu cu minte și ieși afară. De fapt... Vezi că ne-am salutez, roșu, mori, joacă! Ce e dracu de jav? Uite ce copil sclodare. Ranga! Ce vrei, mă, tâmplitule, scroși mărtul?
În momentul ăsta mă gândesc oare ce o face Granny acum. Security key. Ăla-i, tati. Bă, avem cheia de la securitate. Serios? Da. Putem intra ca să facem ăla de la Baba Hârcă. Ia uite. Gata, bă. Ăsta e tata, barosanul meu. Și urcăm. Clești. Avem aici asta. Uite. O punem aici. Și ne dezvoltăm pe moșneagul de cur. Hă? Handheld. Asta ne trebuie jos. Știi tu, Marius, la ce, nu? Mhm.